Și astăzi o să jucăm pentru prima dată pe acest canal Hill Climb 2. Să nu ziceți că am puține mașini, dar mă joc abia de 3 zile. Adică, uitați. Cam acestea sunt mașinile mele. Mai sunt multe mașini, adică uitați câte. Am doar 6 mașini. Acum o să joc cu Sports Car. O să schimb culoarea pentru că roz e de fetițe. O să-mi pun asta. Bun. Mamă. Mamă. De ce sunt locul 4, locul 3, locul 2? Mamă, locul 1. Bine mă, locul 1. Acolo în stânga sus. Vedeți pe ce loc sunt. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Mamă. Să luăm bănuțul ăsta. Am upgrade 14 sau 15 cred la motor. Da, upgrade 14 am la motor. Și na, merg cam rapid cât de cât. 14 din 20. Și ăsta are sport car. Îl trec și pe ăsta. Trebuie să-i întrec și pe ăsta. Bun, locul 2. Locul 1, bun. Asta poate ajung iară pe locul 2. Bun. Locul 1. N-ați bă 16 gemuri pe ăsta. Bun. Stai, ce mai? Unde camp? Bă, mă bag tot cu asta. Prea bună. Pentru că mai direct aici poate că îi trec. Da, uitați. Primul l-am trecut. Bun, locul 1. Bun. Mă, dar ce are mă de să te bate de chestiile alea? Măcar locul 2 decât locul 3 sau 4. Dacă vreți să faceți perfect start, când vă arată secunda 2, țineți și pe accelerație și pe frână în același timp. Se vede perfect start. Și o să porniți mai repede. Nu, bine. Am trecut brazilianul ăsta. Placă, locul 3! M-am trecut și urât aia. Vedeți? Perfect start. Am demarat un pic mai repede. Bun, locul 1. Deci dacă iar ajung pe locul 3, eu mă arunc pe geam. Nu. Bun. Să încerc să nu mor prea des. Mamă. Gata asta cu muntele. Asta locul 2, bun. Locul 1, dar nu cred. Columbianul ăla cam bun. Da, bine că-s locul bun, tot locul 2. Am fost scos să ajung pe locul 3. Da, acum sunt locul 3. Bă, lasă-mă în pace. Pleacă de aici. Pleacă de aici. Bun, locul 2. Bun.
până o să ajungem la 23.000 acolo. O să jucăm aici, după aceea o să jucăm și la altceva, o să vă arăt. Pentru că vreau să iau o altă mașină. Dacă pot pe episodul ăsta e bine, dacă nu, aia e. Este o mașină care nu poți să mori în ea. Adică poate să meargă și cu fața în sus și cu spatele. O să vă arăt mașina. Mamă. Nu sper să nu fix în curba asta. Vai de mine. Dar cred că sunt locul 1. Nu cred. Vai, locul 2. Perfect start, bun. Am demarat mai bine. Bun. Vai! No, bine că am murit, m-am bătut de ăla. Măcar îți locul 1. Special harta asta. Bine. Bun. Cum o să mergem aici? Vreau să iau, uitați, aici, această mașină. Care poate să meargă și invers, adică să fiu eu cu capul în jos. Aici, ăla sunt tot eu, ca să știți, numai că acum mi-am schimbat numele. Deci, tot eu în trecut. Și efectiv, concurez contra mine, dar aici trebuie să te ții cât mai bine, adică nu este finish. Acum vedeți, mă cheamă Dark Angel, nu știu de ce, dar așa am vrut să-mi pun. Dacă vreți să vă instalați jocul, este gratis, deci puteți să-l instalați de pe App Store sau Google Play. Acolo sus vedeți banii. Mamă, aici mai greu un pic. Că mașina asta e grea și se poate răsturna. Mamă, bun. Am avut noroc la faza asta. Bun. Bun. Sper să nu cad. Ai, pornesc o dată, așa. Bun. Mamă, ce bot am dat. Vai, mi-ai dat. Am consum toată motorina. Wow. Mamă, da, am niște suspensii. Adică uitați cum fac roțile. Ajung mai sus și capota. Mamă, cum zbor. Mamă. Aici e un pic mai greu. Vai, era să mă răstur. Când consum tot combustibilul ca să trec aici. Așa, dacă pun frâna aici, ce-am făcut? Nu am făcut nimic. Aoleu. Nu. Aoleu. Nu mai pot trece de aici? Vai. Na. Atât a fost. Nu mai am combustibil. Ai. Da. Ai. De ce îmi dă reclamă?
Cred că cele mai enervante chestii în jocuri sunt reclamele, efectiv. Adică îți mănâncă timpul. Bun. Cum trebuie să ne luăm asta? O facem albastră. Mamă, am piese pentru ea. Ok, asta dacă ați mai jucat jocul ăsta, cred că sunteți mai percepuți în el. Și știți cam detalii. Dacă vă întrebați cum merg arcurile astea, efectiv, țineți pe accelerație și pe frână în același timp. Doar așa, efectiv. Nu țineți apăsat. Doar, efectiv. Apăsați așa, pentru o acțiune de secundă. Și funcționează. Energie. Bun. Mamă, aici cred că mă răstor. Bun. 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 Încerc să mă țin maxim 2000 de metri. Vedeți acolo unde scriu 880m? De acolo. Bun, avem 900 de metri până acum. Bun. Bun. Mașina asta astăzi am luat-o, deci da. Hai mă, urci odată mașina. Dă-i. Bun. Mamă. Da. Iar nu mai-am benzină. În care am făcut 1000 de metri. Mi-am propus 2000, da. Sau treci. Vai! Iar reclamă, nu mai suport. Aoleu. Da. Mamă, cu mașina asta tot. Mamă. Zbor pe aici. Iui! N-a bine. Am murit ca prostul. Nu cu mașina asta. Cea mai proastă mașină. Trebuie să o upgradez dacă vreau să...
altă culoare. Pe mașina asta oare? Sau? Nu, am dat această culoare pe mașină. Trebuie să dăm play. Vai! Am dat... Bun. Deci uitați-vă pe ce hartă am dat play. Scuzați că nu mai am baterie și va trebui să închid video-ul peste un minut, cred. Vai! Da. Bine ies din cursă pentru că nu mai are rost. Bun. Asta. Și mă bag cu mașina asta. Bun. Bun. Mașina mea preferată este Sport Car. Adică asta pe care o conduc. Și mai este una Supercar. O să apară niște poze pe ecran. Și am uitat să menționez să faceți multe vizionări și multe like-uri, aprecieri și așa mai departe. Sper să vă abonați la mine. Chestii de astea pentru că... Bine, știu că nu sunt un youtuber prea priceput pentru că fac YouTube de 2 luni, cred. Și na. Sunt youtuber cu experiențe de peste 4-5 ani, adică... Da. Îmi place să postez chestii cu gaming, cu jocuri și așa mai departe. O să mai postez imediat un videoclip cu Brawl Stars. Pentru că l-am făcut, numai că trebuie să-l editez. Și pe acesta trebuie să-l editez. Adică să-i pun thumbnail, să-i fac titlul, să de asta. Bun. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Ari, sper că v-a plăcut. Până data viitoare, pa, pa!